Salutare! Astăzi preparăm creveți la grătar. Eu am optat pentru creveții congelați, pe care i-am decongelat sub jetul slab de apă rece. Unul din procesele fundamentale în prepararea creveților este curățarea acestora. Există metode care fac să pară acest proces o joacă. Eu am folosit foarfeca de bucătărie și o scobitoare pentru a extrage dunga neagră de pe spatele creveților, care de fapt este intestinul gros, plin de mizerie și e bine să-l extragem înainte de a fi gătiți. După ce am curățat creveții, într-un bol preparăm marinada. Adăugăm usturoi, ulei, pătrunjel, sare, puțină coajă de lămâie dată prin răzătoare, și o lămâie stoarsă. Amestecăm bine. Adăugăm creveții în bolul cu marinada. Amestecăm și îl lăsăm în frigider timp de 30-40 de minute. Înfingem pe acul de lemn câte 5-6 creveți și lăsăm pe grătarul electric circa 3-4 minute să se coacă. Atenție! Nu lăsați creveții prea mult la foc, pentru că astfel își vor pierde din suculență și vor deveni la mestecare ca de cauciuc. De această dată, eu am ales să servesc creveții cu sos tzatziki și lămâie. Însă, vă încurajez să dați frâu liber fanteziei și aștept în comentarii ideile voastre. Apropo, rețeta la sosul tzatziki în filmulețele mele. Nu uita să te abonezi! Delicioși și cu puține calorii, poftă bună!